Cauți fata ideală care să fie sexy, să aibă un corp frumos, să se îngrijească, să fie deșteaptă, însă tu lucrezi la tine, te îngrijești, ai putere financiară? Astea sunt întrebările pe care trebuie să ți le pui. Cum este de fapt fata ideală pentru tine? Setează-ți prima dată acest lucru. Uită-te inițial la trăsăturile morale, cum să fie cu tine, cum se comportă cu ceilalți, însă bineînțeles că trebuie să te uiți și la trăsăturile fizice, pentru că în momentul în care cauți fata ideală presupun că îți dorești să stai cu ea toată viața, așa că trebuie să-ți și placă vizual. Dacă încă nu ai gagica ideală, asta se datorează faptului că nu te ridici la nivelul așteptărilor. Hai să-ți explic de ce spun asta. În majoritatea cazurilor, bărbații cred că femeile se uită doar la bani în momentul în care aleg un partener, ceea ce din punctul meu de vedere nu este greșit, din contră, este complet normal. Nu ai cum să atragi pe cineva la standarde înalte dacă tu nu ești acolo. Pe lângă puterea financiară pe care trebuie să o dețină un bărbat, este necesar să arate bine și fizic și să fie o persoană valoroasă din punct de vedere al cunoștințelor. Femeile adoră atunci când un bărbat e mai deștept decât ele, pentru că în subconștient își dau seama că pe termen mai lung vor putea să te dezvolte mult mai mult stând alături de tine. În primul rând, trebuie să pui mai mult accent pe tine. Mergi la sală, ai grijă de alimentație, majoritatea fetelor aleg întotdeauna un bărbat care are corpul antrenat în detrimentul uneia cu burtă. Pe lângă acest lucru, este absolut esențial să adopți un stil vestimentar și să începi să te îmbraci mai bine. Nu ai nevoie de haine scumpe de la branduri renumite, trebuie doar să știi cum să le combini. În al doilea rând, trebuie să te educi continuu. Pe scurt, este esențial să devii o persoană de valoare înainte să ai fata ideală lângă tine. Este absolut necesar să începi să produci bani, să te poți întreține singur, să nu mai locuiești cu părinții sau să duci grija zilei de mâine. Îți sugerez să te folosești de mentorii din gruparea Riches, care sunt specializați pe dropshipping, marketing afiliat, crypto, trading și alte domenii. Practic sunt oameni care au rezultate mari în domeniile astea și care sunt dispuși să-ți arate pas cu pas cum poți să ajungi acolo la rezultate similare cu ale lor. În al treilea rând, trebuie să setezi standardele pentru o nouă parteneră, în așa fel încât să nu mai întorci capul după orice fată care trece pe lângă tine pe stradă, dar înțelegi totodată că standardele astea pot fi vagi și doar după câteva zeci de gagici pe care le-ai avut poți fi sigur ce-ți place și ce nu. După câteva zeci de experiențe de genul vei ști după prima seară dacă fata respectivă transmite interes pentru tine din toate punctele de vedere și că este peste tot ce ai avut până în momentul de față. Ar trebui să încerci să experimentezi cât mai mult. Dacă nu ai avut până acum 20 de gagici, nu te uita după fata ideală pentru că încă nu știi cum arată. Ce trebuie să înțelegi este că contează extrem de mult și interacțiunea sexuală. Dacă ești îndeajuns de matur, poți înțelege faptul că o fată, indiferent de cât de susținătoare ar fi, cât de multe ar înțelege, atât timp cât nu-ți oferă și satisfacție sexuală, nu va fi ceva pe termen lung. Lucru pe care din nou poți să-l înveți doar experimentând. Vreau să nu mai fii obsedat să te uiți după gagici pe stradă, vreau să înțelegi faptul că acest lucru nu se va întâmpla peste noapte. Trebuie să fii jmecher, să ai opțiuni, e ceva ce vine de la sine, nu trebuie să-ți impui. Nu e ceva ce setezi și de mâine gata. Nu mai stai să te uiți la gagici pe Insta, nu mai întorci capul după ele pe stradă. Ca să ajungi acolo, ai nevoie ca totul să vină de la sine și natural. Și ca să-ți dau o concluzie, ceva concret cu care ar trebui să rămâi după acest videoclip, înainte să alergi după relația perfectă, pune accentul mai mult pe tine și te asigur că lucrurile vor veni de la sine. Eu sunt Avriginski, mă găsești și pe Instagram, ți las în descriere că sunt foarte multe pagini fake, iar acolo îmi poți scrie personal, fiindcă încerc să răspund la toate mesajele zilnic. În continuare, ți-am pregătit aici două videoclipuri pe care le poți viziona mai departe. Apasă acum pe cel care te atrage și continuă să te dezvolți. Au fost selectate special pentru tine și sunt sigur că vei regreta dacă nu vezi măcar unul din ele.